Ai, mă, săracul guvern. Nu mai știe de unde să scoată bani. Te bagă niște taxe și le scoate. Și le bagă și le scoate. Nu mai merge, mă, s-au prins oamenii. Dar putea face o mișcare foarte inteligentă. Ceva cu care să intre în istorie noastră. Ar putea schimba moneda națională. Hm? Dar nu cu dolar sau cu euro, că n-au ei față de euro, da? Cu ceva care să-i caracterizează pe ei. Cum că ei au făcut schimbarea, nu? Și dând o căutare așa pe Google, am aflat în Africa o țară care are o monedă exact pe profilul politicianului din România. Așa li se potrivește ca o mânușă, nu? Ce ca o mânușă? Ca un prezervativ. Eu o să-i zic lupa. Dar dacă schimbați P-ul în loc de L, vine exact denumirea monedei din țara respectivă. La ei înseamnă ploaie, la noi înseamnă politician. No, dar mai mult, am putea să punem pe bagnote și pe monede fața lor. Bineînțeles, ar trebui să avem niște monede mari cât un blit și niște bagnote cât o foaie de ziar, să le încheapă și fața și bingheul. De ce să te punem față de oameni, personalități din trecut? Morță cu morță, ghei cu ghei. Și mai mult, am putea pune niște artiști, ce Brâncuș și Eminescu. Niște maneliști, că doar să știe, să știe. Și are valoare, nu? Iar pe bancnota cu cea mai mare valoare, cu cele mai multe zerouri, să zicem, trebuie să-l punem pe șeful cel mai mare, pe ăla care e în vârful lanțului trofic, pe promotorul programului, cum îi ziceau, are România sălbatică sau România educată sau needucată, no, în fine. Și de la el să coboară în jos, ministri, prim-ministri, așa, terminând cu tot felul de partide de astea făcute din pix sau cu patrioți ăștia și se îmbracă de daci și umblă cu crucea, că oarecând dacii erau mai creștini. Sau cu iubitori de așa de tradiții, folclor și politică de cât est, așa, sau cu parlamentari din ăștia, cu facultăți, acum nu mai se zice școala vieții, se zice facultatea vieții, deci oameni care au studiat mult și care au început de jos, de la magazine de astea de non-stop, de petarde sau mecanici, ateliere și no, oameni muncitori, nu altă, no. Și altfel când vezi tu bancnota aia cu fața parlamentarelor pe ea și când îi zice și lupă, păi nu știi cum să schepi de ea. O dai la stat imediat, nu. No.